O soție de afacerist rămâne singură acasă pentru că soțul pleacă în delegație. Și cum doamna era cam jucăușă, s-a gândit ea, hai să-mi fac cea mai mare plăcere a vieții mele, cel mai mare capriciu, să invit 3 stripperi. Invite asta 3 stripperi, începe dansul, bla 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 bla, trec la fapte, când la un moment dat, la interfon soțul. Hei, ce facem, s-a întors asta mai repede. Pe unul bagă în baie, pe unul bagă în dulap și al treilea iese pe balcon și îl închide cu geamuri de termopan frumos, că vorba aia, erau bani. Intră soțul în casă, o vede în miezul zilei în pijama, zice, ce faci, dragă? Că atât a apucat femeia să-și pună pe ea o pijama. Ce faci, dragă, în pijama? A, nimic, mă relaxam, așa citeam o carte. Să uită puțin în bucătărie, dar la cine? Păi nu știi că nu mi mergea la gazul, l-am chemat pe domnul cu tare. Și? E ok? Da, e ok, ia vină mâncăci. Vine o câtare, numără ăsta niște bani, îi dă 100 de lei, poftim să treci, mersi. Ăsta ia banul, pleacă, mirat. La un moment dat se dezbracă ăsta, își bagă haina în dulap 1. Bă, dar ăsta ce face aici? Păi cum ce face? Nu știi că nu era dulapul foarte bun, că scârția? L-am chemat la reparație, gata, și e bun, e bun. Bine, mă, ia 100 de lei, du-te. Toată faza asta e văzută de ăla de pe balcon, care în schimb n-auzea ce s-a întâmplat. Și s-a apucat să bată în geam și zicea, bă, și eu am făcut-o, bă, și eu. Și că un țânțar stătea lângă o tufă, să ținea de scurs și făcea, ce prost am fost, mă, în cap de idiot, ce tâmpit, nu știu ce. Pe lângă el trece leul, regele animalelor. Ce faci, mă, țânțarule? Mărite rege, ce să fac? Uite, am făcut o nefăcută. Ce ai făcut, mă? Am vrut să fac și eu sex cu licurică și era muc de țigară.